Ion Răuț și-a prezentat demisia în această dimineață. Marius Vlaihu, cel care a revenit la cârma organizației după plecarea lui Morega, a confirmat că a aprobat actul depus de locotenentul fostului lider. Răuț s-a aflat în ultimii ani în preajma lui Morega, plecând din PNL după demisia acestuia și urmându-l la UNPR imediat ce a fost numit președinte.